Salutare toată lumea, sunt Robert. Bine v-am regăsit la un episod, o serie nouă de Minecraft Survival. Astăzi o să ne jucăm Minecraft Survival. Episodul 1 și sensibilitatea e de... nu e bună de nimic. Deci o pun pe 0 deoarece se mișcă nasol. Deci puteți să vă uitați cât de nasol se mișcă. Hai să o dăm așa. Așa e mai bine. Deci am văzut oaia asta și o să o omor. Pentru lână. Nu am nimic acolo. Oile sunt chiar de treabă. Așa, bun. Și aici m-a spawnat. Și este un spawn ca nasol. Deci am văzut încă o oaie. Deci cu oile stăm bine, cu copacii nu stăm prea bine. Dar ce mi chiar îmi trebuie copaci. Carne. FPS-urile astea. Tot scad FPS-urile, dragi oameni. Stai să dau volumul mai încet. Așa. Taci mă cu motorul tău. Da, bun, deci unii oameni nu știu când să păstreze liniștea și când să facă zgomot. Deoarece fix când nu filmez nu e nimeni. Și când filmez se apucă toți. De zici că este un anunț pe stradă. Robert filmează toți cu motoarele, mașinile. Sunați-l mesaje. Da, deci sunt o persoană foarte căutată, nu de poliție. LOL. Doar că mă caută lumea, prietenii, bolonei, mafia lui Sile Tactu. Dar știți cu mafia lui Sile Tactu. Măr! Vino încoace mărul. Dar aici mărul vieții. Deci cineva are treabă cu poarta. Cum v-a zis, de fiecare dată când filmez eu, își găsește o activitate. Unii dă cu pumnul geamul, se bat unii și trebuie să mă bat și eu. Asta să nu credeți că e adevărată, că dacă m-aș băga n-aș lua bătaie din prima. Vreți să-mi fac o bază de început și frame-urile îmi tot scad și îmi cresc, ceea ce este foarte nasol. Deci o să mai sap aici și o să fac o mică grotă de început. Mai sap încă aici bucată. Deci, da scuze că am fost așa de silențios. Acum doar că nu m-am mai găsit lucruri inteligente de spus. De zis. Eu oricum nu zic lucruri prea inteligente. Și asta e adevărul, oameni buni. Așa. Deci aici nu. Deci aici stați că vreau să fac numărători. 2, 3, 4, 5. 5 și cu aia. Să fac 1, 2, 3, 4 și 5. Așa. Și o să intru. Da. Am făcut calculele bine. Rota este cam mică. Dar că nu o să locuiesc aici, o să-mi pun uneltele, cufere, crafting table-uri. O să fie ca
Upsi. Stați un pic că mi se glitchuiește jocul ăsta. Da, versiunea asta. Upsi, n-am lână. Dificultatea este pe easy. Suntem la început, doar că când o să mai creștem o să dăm pe normal și chiar și pe hard. Și o să fie totul din piatră acum. O să fie ceva foarte evoluat. Aș vrea aici să fac o ușă. Așa. Și un octor. Și aș vrea aici să-mi pun oare trapdoor-uri. Na, hai să-mi pun trapdoor-uri totuși. Când se arată seara, din București în Timișoara. Da, deci sunt un artist talentat care se pricepe să cânte și are o voce minunată. Dar după mine eu zic că ar arăta destul de mișto. Thumbnail. Așa. Pardon. Nu știu dacă s-a auzit sau nu, dar am răgăit. Așa că zic totuși pardon. Bun. Ce bine că am și de sabie. Și ca să-mi este direcția asta. Am văzut și un păianjen. Nu-mi plac deloc păianjeni, nici în viața reală, nici în Minecraft. Da, trebuie să găsesc o oaie undeva. Porc. Nou. Credeam că frunza aia cu nu este enorme. Dar nu era. What? Stai jos, boss. What? Tu m-a asasinez pe mine, mă? Da, deci nu mi-a scăzut mai cam deloc mâncare. Nu deloc, nu mi-a scăzut mâncare. Haide. What? Ce era să intru în apă cu zombiul ăsta? Zombie villager. Asta este o șansă să spawneze. Random ori în apropiere este un village. Dar că eu nu vreau să-mi fac casă într-un village, eu vreau să-mi fac singur. Forever alone, cum s-ar zice. Deci n-am lână. N-am lână, boss! Pot să-mi fac un carpet, dar nu vreau. Deci mai trebuie ori 3 string, ori o lână. Cum s-ar zice, să bag, să se facă zi, dar nu știu ce să zic. Dar să nu ziceți că sunt trișor după aia, dar că mi se pare cam greu să supraviețuiești. Hai la bătaie, hai la bătaie, dacă ești mai cam boss. Uci, boss, nu scap de aici așa de ușor. O să se și bine. Da, cred că o să-mi putez înăuntru spawn point-ul. Hai, tastă. Deci, slash
Nu spawn inut slash spawn point. Așa, gata. Trebuie să-mi dau și timeset de aici dacă am mari, deschide stat și trag. Și le bag, da. Asta este una dintre cele mai bune idei ale mele. Da, cred că o să fac zi. Mai ales că nu știu acum cât e ceasul. Nu, o să fie clasică. Prima noapte clasică. Să fie mai greu să supraviețuim. Încercăm de fapt să supraviețuim. Deci 2 bucăți de coal sacrific. Și nu prea mai am lucruri de băgat la copt. O să mă urc până aici să văd este cumva prin apropiere. Pe mine nu mă îngrijorează mai mult spawn point-ul, doar că sper să nu vă supărați că mi-am făcut slash spawn point. Da, bun. Cred că videoclipul se va încheia cât de curând, cred. Nu știu. Oare cât e timpul? Stai să vedem dacă există comandă să vedem cât e timpul. Slash time slash time query. Da. Da. Dar cred că cam atât. Stați un picuț. Uitați în skin-ul. Dar cam atât a fost și cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați și să apăsați butonul de like. Salutare!